Salutare și bine m-am găsit la un nou episod de Roblox. Am zis să încerc și o SK McDonald's, că am văzut că au făcut și alți youtuberi. Și am zis să-l fac și eu pe Roblox. Dacă vreți să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să apară și Vărimeu sau Antonio. Că, da. Și să-mi scrieți la fel ce mape vreți să mai jucăm. Vedeți sus în dreapta cum o cheamă. Dacă vreți, intrați pe mine și ne jucăm. Da. Și neapărat să dați un like, un share și un subscribe. Și să vă... Da. Am încercat să filmez mapa asta, dar am avut probleme cu netul și da. O să încerc să o facem pe toată, să o fac pe toată. Mamă, ce easy e nivelul ăsta. La asta, bă, cam blocam eu, adică nu puteam să-l fac. Și să-mi spuneți în comentarii dacă mai vreți să facem alte minigame-uri și alte jocuri în afară de Roblox. Mai postez și Free Fire dacă vreți. Provocări bune, reacții. Da. M-am spus că la asta mă cam blocam puțin. Uop. Așa, am trecut de sfârșit de nivelul ăsta. Da. Am încercat să filmez, doar că nu mi-a reușit. Mai fac treci, eu le știu. Haide, mă! Easy. Easy busy lemon squeezy. Easy busy lemon squeezy. Da, și să vă abonați la canalul lui Vărimeu, Alex Pașcu. Și la... O să vă las canalului în descriere.
Sper să terminăm toată mapa. Nici prea grea, dar nici prea ușoară. Yes. Ce? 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 Ați văzut ce mi s-a întâmplat? What the f... Puteam să-l trec din prima. Deci eu n-am atins nimic. E bug. Dar acum am atins. Deci eu n-am atins nimic și m-a pus că am atins. În fine. Și puteam să-l trec din prima. Pe bune. În fine. Mouse-ulele care nu sari. Ok, hai să încercăm din nou. Yes, am trecut și de asta. Asta e prea ușor cu Mac-ul. Să-mi scrieți în comentarii că la 100 de abonați o să fac un live de 5 ore. Și să-mi scrieți în comentarii cu ce să fie live. Adică ce să ne jucăm. Hai că și asta e simpluț. LOL. Ok, hai că... Nu. Am avut puțin lag și fix acolo când să sar toate. Am trecut și de asta în sfârșit. Oare câte nivele mai avem? Prima oară când... Să intrați și voi pe server. Davi și George, vedeți că filmez. Yes, am trecut și asta. Ce? Ah. Asta cu cașcavalul.
Nu știam că poți să cazi prin gaura aia. Prima oară când joc Escape McDonald's. Cred că e Alex. Pistol. Am trecut și de asta. Nu, nu, nu. Cum am atins? În fine, hai, începem din nou. 1, 2, 3. Nu, deci eu ori la ultimul mă încurc sau la penultimul, nu știu ce am. Na. Ok, nu o să mă concentrez. Și să-mi spuneți dacă vrei să jucăm cu altcineva în afară de Alex, Antonio. Mai avem un prieten, tot youtuber, Eric. Și ne jucăm toți 4. Să ne scrieți în comentarii. Să-mi scrieți în comentarii ce vrei să ne jucăm. Ce vreți să ne jucăm împreună cu ei. Oh. Asta cred că pot să trișez. Nu m-a atins. Pot să iau pe margine pe acolo, vedeți? Și nu mă omoară. Dar eu nu trișez. Da. Dar nu e posibil. Pot să iau pe margine, dar nu. Am zis că nu trișez, deci nu trișez. Ok. Acum. În fine. Sau poate jocul ne lasă să o facem așa. Dar e puțin cam greu, sincer. Ring. 8 bani. Așa. Cred că mai avem puțin din mapă și terminăm, că am jucat câteva nivele. Da, și... Să vă amintesc din nou să dați un like, un share și un subscribe. Și să vă abonați la canalele pe care le pun în descriere. Cam atât a fost cu acest episod. Pa, pa!